Bine v-am regăsit! Chiar îmi povestea colega mea, Cristina Banu, că trecem prin niște perioade un pic mai tulburi din punct de vedere astral. Nu înțeleg cum numai mie merge bine. Bine ai venit! Bine. Bună ziua, bine v-am regăsit! Bun, vorbim despre luna aprilie, vorbim despre această lună care are și sărbători, care are multe planete în anumite zodii, deci în momentul în care vedeți și voi că ceva vă tulbură, să știți că trebuie să mai căutați 5 stele și pe la astrologi să vedeți un pic ce se întâmplă. Ce se întâmplă în luna aprilie, la fiecare zodie în parte, ne spui tu, dar îmi spuneai că suntem cam scuturați. Da, este un aprilie destul de bulversant, cel puțin eu așa-l văd, cu multe planete în berbec. În primul rând suntem în sezonul berbecului până în 20 aprilie și berbecul are mare legătură cu tot ce înseamnă acțiune curajoasă, inițiativă. Asta e partea luminoasă, partea frumoasă a berbecului. Da, și lucru pe care chiar trebuie să-l facem, adică chiar să ne ducem în această direcție. Dar, pe de altă parte, trebuie să fim atenți și cum facem aceste acțiuni și cum comunicăm cu ceilalți și cum interacționăm cu cei din jurul nostru și cât de mult ne afectează interacțiunea cu cei din jurul nostru, pentru că vor conta toate aceste lucruri. Aprilie începe cu o lună plină, în noaptea dinspre 1 spre 2 aprilie, o lună plină în balanță, care evident îi afectează mai mult pe cei din zodiile sau cu ascendentul în berbec, balanță, rac și capricorn, deci aceștia ar trebui să fie un pic mai atenți și mai ales cei născuți în a doua decadă, în preajma acestei date de 2 a zodiilor menționate. Și această lună plină tensionează oarecum relațiile sau face un pic de curățenie în plan relațional. Acolo, te referi la toate zodiile? În mod special la cele menționate, dar pentru fiecare, acolo unde avem balanța pe astrograma natală, se poate crea un gen de scurt circuit, cel puțin la nivel de comunicare. Fie că e vorba de comunicarea cu colegii de muncă, cu părinții, cu frații, cu surorile, cu copiii, adică pot apărea foarte multe subiecte care pot să explodeze în perioada următoare. Și atunci, evident că recomandarea întotdeauna la o lună plină este să putem depăși tumultul emoțional care se creează și ulterior să vedem care sunt deciziile importante de luat, pentru că acum nu mai este Mercur retrograd, deci putem să luăm decizii foarte bine, dar nu sub presiunea emoțiilor. Bun, dar știam totuși că până în 9 aprilie mai este o penumbră a lui Mercur care exact. Ce face ea? Mercur încă este în Pești și e perioada de unde Mercur a început să retrogradeze. Deci Mercur era la câteva grade în Pești, s-a întors în mers retrograd, a plecat pe 21 martie în mers direct și acum până pe 9 parcurge ultimele grade pe care a retrogradat. Dar el, de fapt, deja pe 15 aprilie va trece în zodia berbecului și vom trece așa oarecum de la comunicarea asta intuitivă, senzitivă, bazată pe semne, bazată uneori și pe haos emoțional. Vom trece cumva la o comunicare foarte directă, foarte curajoasă, aș spune, așa cum este berbecul. Și bineînțeles că uneori ne putem confrunta și cu momente de furie, cu momente de nerăbdare, cu momente de impulsivitate, să nu dăm dovadă de prea multă răbdare în comunicarea cu cei din jurul nostru. Acesta n-ar fi neapărat lucru cel mai indicat, dar posibil să fim destul de provocați, pentru că și Marte, planeta acțiunii, pe data de 9 aprilie va intra în zodia berbecului. Deci avem Soare în zodia berbecului, avem planeta Karmei, Saturn, avem Neptun, avem Mercur, avem Marte, sunt multe planete în zodia berbecului care fiecare vine să imprime ceva. Și atunci trebuie să fim extrem de înțelepți, de maturi, de rezonabili
și chiar să ne gândim să construim înțelept în perioada care va urma. Din alt punct de vedere, pe 17 aprilie este o lună nouă în Berbec, care aduce acel curaj de a iniția activități, de a face lucruri noi pe segmentul unde avem zodia Berbecului și chiar este indicat să ne gândim la concepte noi, începuturi vis-a-vis de o acțiune, un pionierat în care dorim să ne implicăm. Frica ar putea să fie cel mai mare dușman în această perioadă, pentru că tot ceea ce vine trebuie traversat cu mult curaj. Acesta este cuvântul esențial al lunii aprilie, dar curajul acela al maturității și al înțelepciunii, adică nici să ne hazardăm în acțiuni negândite și întotdeauna trebuie să vedem pe termen lung cum concretizăm anumite obiective pe care dorim să le începem în perioada care va urma. Într-adevăr, s-ar putea să nu fim scutiți de dureri de cap și la propriu și la figurat, pentru că planetele din zodia Berbecului exact în zona asta ne duc. Și chiar în data de 20 aprilie se întâlnesc aceste planete, Mercur, Marte și Saturn. Și evident că pot să apară și gesturi necontrolate sau anumite condiții restrictive care ne obligă să facem anumite acțiuni sau să trecem la anumite demersuri, ceva care să ne scoată din zona de confort. Pentru mine simt cumva această lună aprilie și ca un gen de criză de personalitate într-un fel sau altul. Deci trebuie să facem un transfer. Aduce o criză de personalitate. Încă o dată să repetăm pentru ce zodii? În primul rând pentru Berbeci, Balanțe, Rac, Capricorn sau ascendent sau lună în aceste semne. Bun. Dar la fiecare zodie eu zic că se vor simți aceste lucruri. Bun, tu spui că se simt la nivel emoțional în primul rând toate lucrurile astea, da? Și noi toți cei menționați, că sunt și eu cu Racul acolo băgată, cu ascendentul, trebuie să schimbăm ceva. Da. Adică să luăm niște decizii, da? Da, da. Dacă mai rămânem în niște situații sau nu mai rămânem în niște situații. Cumva e foarte important să avem această stare de iubire față de propria persoană la modul general și să gândim dintr-o perspectivă personală, pentru că până la urmă acest lucru este cel mai important cu atât de multe planete în Berbec. Și schimbările, în primul rând, trebuie să vizeze propria persoană. Ar mai fi un aspect de mare ajutor în această lună aprilie până în 24 aprilie. Venus, planeta iubirii, este în Taur. Și acest aspect are legătură cu încercarea de a ne menaja, de a ne iubi mai mult, de a ne răsfăța, dar de a ne și dori mai multă stabilitate în toate sensurile, dar în primul rând relațional, pentru că este vorba de Venus. Dar întotdeauna când este vorba de Venus în zodia Taurului, tot ce se întâmplă și în zona financiară este foarte important și stabilitatea uneori depinde și de un anume confort. Confortul în multe situații depinde și de partea financiară. Dacă există gelozii sau semne de posesivitate sau atașamente, acelea chiar nu au ce căuta în această perioadă, pentru că lucrurile pot escalada într-un fel sau altul. Dar este important să ne găsim cumva energia cea mai bună ca să putem să facem față, așa, pas cu pas în această lună aprilie. Și pe final de aprilie este un eveniment extrem de important pe 26. Uranus intră definitiv pentru 7 ani în zodia Gemenilor. Și ce înseamnă asta? Că toți astrologii vorbesc despre asta. Ține de schimbări imprevizibile, de schimbări pe care noi nu le luăm în calcul și de aceea cumva tot ce se întâmplă înainte parcă ne creează așa o stare de nervozitate, o stare de agitație, nu știm exact oare ce să facem mai bine, mai corect, cum ar trebui să ne comportăm, ce planuri să ne facem, dar chiar nu funcționează planurile, mai ales atunci în preajma datei de 26.
și vor fi foarte multe fluctuații de idei la nivel mental, pentru că gemenii țin în primul rând de comunicare, comunicarea în toate formele. Și cumva ar trebui să se separe adevărul de minciună, să iasă niște lucruri la suprafață, niște lucruri și la nivel personal să se resimtă și într-o relație, dar și în plan social, mondial, cu siguranță. Bun, hai să începem cu berbecul. Una dintre zodiile vizate pe luna aprilie, da? La berbec spui tu că ritmul se accelerează, este nevoie de curaj, e nevoie de energie, dar și de responsabilitate. Să facă acțiuni conștiente, nu inconștiente, este necesară precauția, spui tu. Satisfacțiile materiale vin cumva pe luna aprilie, dar mai rezolvați și probleme de sănătate. Și hai să vedem la berbec ce mai continui tu să spui. Deci aș vrea să încep cu provocările lunii pline din 2 aprilie, deci mai ales cei care sunt născuți în preajma acestei date, plus minus 2-3 zile, s-ar putea să se confrunte cu anumite situații tensionate, neînțelegeri la nivelul relațiilor, dar care pot fi depășite, dar și dacă relațiile au ajuns într-un punct limită și acolo se pot lua anumite decizii de finalizare. Pe de altă parte, Venus în Taur aduce acea nevoie de stabilitate într-o relație, cumva, și partea financiară, de asemenea, va conta foarte mult. Au nevoie și de siguranță materială și aceste lucruri ar zice că se pot contura, dar, pe de altă parte, încă planetele care mai sunt în Pești până în 15 aprilie sunt foarte sensibile legate de zona de sănătate. Evident, sunt recomandate și activități spirituale și credința are rolul ei în această perioadă, mai ales că traversăm o perioadă cu sărbători importante și toată această dedicare este foarte importantă, dar cu atât mai mult faptul că Soarele este în Berbec, va fi o lună nouă în Berbec, Marte în Berbec din 9 aprilie, acțiunea trebuie să fie extrem de conștientă, extrem de în momentul prezent. Deci a fi prezent este foarte important și în egală măsură responsabil și asumat. Adică acum cu Saturn în Berbec nu mai este momentul impulsului acela de a face lucrurile negândit sau de a te apuca de în grabă sau fie să spui anumite lucruri care pot deranja, fie să faci anumite lucruri în viteză și să nu fii atent. Deci este într-adevăr nevoie de schimbare la nivel personal din acest punct de vedere al maturității în tot ceea ce ține de viața lor. Cu atât mai mult acolo unde au mai existat probleme de sănătate, probleme cronice, legate de structură osoasă în mod special, dar și legate de zona capului sau de zona rinichilor. Deci pot fi mai multe sensibilități care se pot declanșa într-un fel sau altul și datorită unor greșeli care s-au făcut în trecut, dar pe de altă parte este extrem de important să se redefinească într-un mod diferit decât ce s-a întâmplat până acum. Evident, tranzitul lui Uranus în Gemeni le va aduce o modalitate diferită de a comunica cu ceilalți. Cei tineri vor fi foarte deschiși către tot ce înseamnă mediul online, AI-ul și toate aceste lucruri vor căpăta un rol extrem de important în viața berbecilor. La Taur sunt fericiții posesori ai planetei Venus, da, începând de curând. Vor avea liniște, vor avea stabilitate sentimentală, relația de cuplu poate trece prin tensiuni, da, cu tot Venusul acolo, ok, aveți nevoie de odihnă și menajare. Relația de
prietenie este importantă cu prietenii voștri. Hai să vedem. Taur, Venus. Deci, într-adevăr, Venus în Taur îi ajută foarte mult vis-a-vis de propria persoană. Adică acum este momentul să se răsfețe, să se menajeze, să se ocupe de look, de vestimentație. Pot chiar să facă ședințe de shopping, ședințe de masaj și tot ce poate să presupună un confort crescut pentru aceștia. Evident și pentru cei cu ascendentul în zodia Taurului. Dar asta nu înseamnă că sunt scutiți de toate problemele, pentru că pot să apară și situații tensionate relațional undeva în preajma datei de 20 și atunci va fi necesar ca și la nivel de comunicare lucrurile să cunoască cumva o direcție mult mai spirituală și mult mai înțeleaptă. Într-adevăr, relațiile cu prietenii sunt foarte activate în prima jumătate a lunii aprilie, mai ales până în 15. Există foarte multă socializare, foarte multă interacțiune cu cei din jur, muncă în echipă, susținere prin intermediul celorlalți, poate chiar activități alături de persoane cu preocupări comune, dar după momentul 15 aprilie lucrurile cumva intră într-o zonă mai subtilă în care acestora li se cere mai multă atenție, inclusiv vis-a-vis de sănătate, vis-a-vis de oboseală, vis-a-vis de un nou stil de viață care să includă și viața spirituală și atenție foarte mare ce se întâmplă și în preajma lunii pline din 2 aprilie, pentru că pot fi activate anumite probleme de sănătate chiar la început de lună, cu tot acest tranzit al lui Venus, dar lucrurile pot fi depășite cu ușurință, pentru că Venus este un mic benefic și își aduce aportul vis-a-vis de restabilirea sănătății. Dar acolo unde sunt probleme cronice mai sensibile, acolo lucrurile merită o mai mare atenție și de aceea sunt recomandate cumva pauze vis-a-vis de activitatea prea intensă vis-a-vis de un job, vis-a-vis de anumite solicitări pe care aceștia le au. Ajutorul necondiționat este foarte binevenit în perioada următoare și luna nouă din 17 aprilie va fi extrem de importantă pentru a face bilanțuri, a face strategii pentru perioada următoare, care va veni undeva spre luna mai, dar acum este cazul să se menajeze mai mult și, într-adevăr, să fie foarte atenți la visele lor, la mesajele care vin prin intermediul revelațiilor sau stărilor intuitive elevate. La Gemeni, implicări în acțiuni de grup, alături de prieteni, aveți relații ascunse de ochii lumii și totodată aveți și opinii publice sau atitudini care nasc consecințe. Spuneai că la Gemeni vine Uranus. Da. Deci pentru ei viața intră într-o schimbare radicală, mai ales cei născuți la începutul zodiei, în prima decadă, dar și cei care au ascendentul la început de zodie, pentru că timp de 7 ani fiecare perioadă va aduce schimbări majore și ei vor simți că apare o formă de trezire, o trezire cel puțin la nivel intelectual, la nivel mental, un gen de scuturare de tot ce a fost vechi în viața lor și o reinventare va fi extrem de importantă pentru perioada care va urma. În prima fază, în prima jumătate a lunii aprilie, sunt foarte focusați pe responsabilități, pe carieră, pe un lucru intens sau multe sarcini de bifat în această perioadă
Și de asemenea ar trebui să fie atenți și la luna plină din 2 aprilie, care poate să aducă anumite scurt-circuite, fie în relația de iubire, fie în relația cu copiii, fie legate, tensiuni legate de afirmarea lor. Deci sunt anumite provocări care ajung la un final. Dar ulterior, planetele în Berbec promit cumva multă socializare, multă deschidere față de prieteni, față de echipe de oameni cu preocupări comune. Chiar și proiectele de viitor, aș zice că vor fi extrem de importante, începând cu data de 17, când se va produce luna nouă, dar în egală măsură data de 20 aprilie sau ce se întâmplă în preajma acelei date vis-a-vis de provocări în relațiile cu prietenii, chiar dacă există anumite protecții, foarte probabil să apară și anumite tensiuni și ei trebuie să-și facă niște selecții în aceste medii, cu cine merită să păstreze relația pe mai departe, ce proiecte de viitor vor putea fi continuate printr-un curaj personal și, într-adevăr, ce se întâmplă în zona relațională e cumva ferit de ochii lumii. Nu-și doresc să-și expună sentimentele, stările emoționale, parcă totul este așa în spatele scenei și chiar nu este recomandat să se afișeze prea mult în perioada următoare. Racul, satisfacții profesionale, dar și solicitări și urgențe, muncă mai multă, vor avea funcții de responsabilitate, au încredere, au ambiție, de unde toate astea că Jupiterul ăsta care a venit acum în Rac și pe ascendentul meu în Rac, îți spuneam ieri la telefon, dacă îl prind îi dau una, pentru că nu a făcut mai nimic. E ca politicienii noștri. Promite și nu face. Mai are timp să facă până în 30 să vedem iunie. când. Și chiar și acum, la început de aprilie, are aspecte frumoase cu Mercur, cât mai este în Pești. Înțeleg că e un Jupiter tensionat ăsta care a venit la Rac și n-a venit cu așa cu toată puterea lui. Cu planetele din zodia Berbec. Bun, da, poate să scape măcar pe final un pic așa, să ne arate binele ăla. Da, cu siguranță o să simți mai mult pe ultima. Nu eu, toată lumea, da, să vezi lumea, ce spune lumea când la Rac. Vai ce bine, l-aveți pe Jupiter, să vezi acolo ce și-o iau toți astrologii. Într-adevăr, Jupiter nu este planeta care să-ți bage în traistă. Tu dacă vezi oportunitățile și acționezi cu curaj cum pretinde Berbecul și planetele din Berbec, este cel mai sănătos lucru. Dar, pe de altă parte, nu pică paramălăiață de nicăieri, acesta este Jupiter și, într-adevăr, inflamează foarte mult și ceea ce găsește. Este important ca să-i facem acestuia curățenie cumva vis-a-vis de propria personalitate și să racii sau cei cu ascendentul în Rac să încerce să se definească într-un mod diferit, pentru că aceasta este șansa odată la 12 ani și să fie în primul rând foarte sinceri cu propria persoană, dar și în relațiile cu cei din jurul lor, pentru că orice exagerare sau orice exces nu va duce la ce trebuie. Într-adevăr, pentru raci sau pentru cei cu ascendentul în Rac, este o perioadă cu multă implicare profesională, dar și multă ambiție și multă energie să răstoarne munții. Vor veni și sunt și în fața unor solicitări urgente, a unor cerințe care se impun a fi rezolvate foarte rapid. Chiar și în prima jumătate a lunii aprilie, tot ce are legătură cu factori juridici, situații legate de autorități, toate acestea trebuie demarate, rezolvate. De asemenea, și în ceea ce privește călătoriile în străinătate, ar trebui să existe un mai mare discernământ vis-a-vis de grabă, vis-a-vis de neatenție, vis-a-vis de conducerea autovehicolului. Aș mai vrea să menționez provocările lunii pline din 2 aprilie sunt tot pe zona de familie, de casă, de cămin, deci acolo sunt anumite capitole care se încheie într-un fel sau altul, dar luna nouă din Berbec din 17
aprilie deschide drumuri noi profesional. Cu siguranță, cu Saturn în această zonă a profesiei, în perioada următorilor 2 ani, vor fi drumuri care se închid și drumuri care vor rămâne pentru că sunt necesare în evoluția acestora. Deci aceste lucruri sunt foarte importante și aceștia ar trebui să dea dovadă de mult curaj, de multă inițiativă, chiar dacă e vorba de o activitate nouă, de un pionierat în ceea ce vor demara pe mai departe și vor trebui să aibă grijă că ceea ce se începe în această perioadă, chiar în această lună aprilie, va avea continuitate pe termen lung, poate pentru întreaga viață. Primesc foarte multă susținere prin protectori, prin prieteni, dar ca de obicei să fie foarte atenți și la mesajele care vin pe cale intuitivă. Suntem la leu, dar înainte de leu vreau să vă vorbesc despre o carte. Este o carte scrisă de Irina Binder, se numește Eros. Este un cadou foarte frumos pe care puteți să-l faceți și dumneavoastră. Eu am primit această carte de la Irina Binder, îi mulțumesc mult și mai este încă una din care înveți foarte multe tu ca femeie. Poți și meriți mai mult. O altă carte scrisă de Irina Binder. Le găsiți în librării sau în zona online. Mergem la leu și găsim îmbunătățiri în plan profesional, decizii importante în vederea rezolvării unor aspecte financiare și imobiliare și luați măsuri dacă vreți să călătoriți în străinătate, spunea colega mea, și să aflăm de ce. Da, pentru că acolo este Saturn pe această zonă și Marte din 9 aprilie și pot să apară și anumite riscuri dacă lucrurile nu sunt foarte bine calculate, cu foarte multă răbdare, cu cumva o organizare foarte bună a călătoriilor, cu timp în care să rezolve tot ce trebuie să aibă, tot ce au de făcut. Într-adevăr, pentru lei sau pentru cei cu ascendentul în leu, Venus în Taur pe casa carierei, un mic benefic cu siguranță va aduce îmbunătățiri pe această zonă profesională. Vor avea mai multă vizibilitate vis-a-vis de persoane cu autoritate, mai multă strălucire, acest lucru le va plăcea foarte mult. Într-adevăr, la luna plină din 2 aprilie ar trebui să fie mai atenți la modul în care conduc autovehicolul, la modul în care comunică cu cei apropiați, mai ales în relațiile cu rudele apropiate, frați, surori, cumnați, vecini. Atenție mai mare deci la aceste aspecte, dar pot fi și relații care se încheie pentru că nu se mai pot lega acele discuții care au legătură cu evoluția acestora. Pe de altă parte, sunt extrem de focusați către obiective de viitor, au un discernământ foarte bun în a face alegeri corecte vis-a-vis de ceea ce își doresc să facă pe termen lung, dar, într-adevăr, până undeva spre jumătatea lunii aprilie mai sunt anumite aspecte financiare care țin fie de bugetul comun, fie de anumite datorii, de anumite restanțe financiare. Toate acestea ar trebui rezolvate pentru ca mai apoi să se focuseze asupra aspectelor noi date de luna nouă din Berbec din 17 aprilie. Cum am spus, vor interacționa cu foarte multe persoane de la care au ce să învețe, chiar și ei pot fi mentori pentru ceilalți. Unii se pot înscrie în diverse forme de învățământ, pot să participe la diverse cursuri, studii, să-și perfecționeze și să-și lărgească orizonturile în perioada următoare, dar pentru toate este nevoie de răbdare, nu trebuie să existe superficialitate, trebuie cumva să fie foarte focusați pe ceea ce își doresc să realizeze în perioada imediat următoare. Fecioara are dinamism financiar, mult de muncă, stres, dar are și ușoară slăbiciune pe sănătate, spuneai tu, schimbări în regimul de viață, transformări în plan relațional și este nevoie de pragmatism și realism. Îmi spuneai tu că Fecioara trece prin niște momente mai puțin bune,
Să vedem un pic cât o să țină. Da, în primul rând, atenție cu această lună plină pe tot ce înseamnă segmentul financiar sau tot ceea ce ține de stabilitate în toate sensurile, fie că e vorba de stabilitate relațională, emoțională, vis-a-vis de talentele lor, de asemenea, trebuie să fie un pic mai atenți în modul în care se valorizează, pentru că, da, pot avea foarte multe de făcut în perioada următoare, multe interacțiuni cu ceilalți și din punct de vedere personal, relațional, este foarte multă activitate implicată. Și vacanțele sau călătoriile în străinătate, aș putea spune că pot fi bine aspectate cu acest Venus în Taur în perioada lunii aprilie până spre 24. Dar, cum am spus, trebuie să fii atent și la anumite aspecte karmice vis-a-vis de viața personală, legate de anumite sensibilități pe zona de sănătate. Deci există cumva anumite situații care pot să le creeze dureri de cap și la propriu și la figurat. În relații, intimitatea contează foarte mult și transformările profunde pe care aceștia le vor face pe parcursul lunii aprilie. Trebuie să își păstreze răbdarea și să existe foarte multă discreție în viața lor, foarte mult mister, și chiar și luna nouă din Berbec le arată că nu trebuie să se exteriorizeze foarte mult vis-a-vis de secretele personale, vis-a-vis de ceea ce ei trăiesc pe un fond interior. Au parte de protectori, au parte de prieteni de calitate cu care pot avea o comunicare foarte bună, dar în egală măsură să vadă ce vine către ei cu caracter de schimbare și în plan relațional. Hai să vedem la Balanță. Una dintre zodiile afectate pe luna aprilie, la Balanță trebuie să aveți discernământ în relația pe care o aveți. Faceți eforturi să vă păstrați relațiile, spui tu că își îmbunătățesc cumva situația personală, au o formă fizică bună, dar le recomand simțul măsurii. Și hai să vedem zodiile astea vizate, Berbec, Rac, Balanță și Capricorn. Bun, la Balanță, care sunt atenționările maxime? Vis-a-vis de propria persoană, vis-a-vis de imagine și vis-a-vis de relații. Modul în care se definesc în relațiile cu ceilalți, pentru că ei nu prea știu să păstreze un echilibru. Deci fie dau mai mult, fie mai puțin. Deci acum ar trebui să înțeleagă că dacă nu este echilibru în relația lor de cuplu, este o mare greșeală acolo. De aceea este nevoie de foarte multă maturitate, asumare, responsabilitate în ce privește viața de cuplu, pentru că planetele din Berbec îi învață acest lucru. Este nevoie să comunice mai mult cu partenerul, este nevoie să facă acțiuni împreună cu acesta, dar fără compromisuri, pentru că aceste lucruri nu sunt deloc sănătoase. Saturn oricum va face curățenie în relațiile balanțelor și a celor cu ascendent în balanță pe termen lung, pe perioada care va urma, deci până în 2028, cu siguranță multe balanțe își vor reconsidera viața relațională, dar acum, cu luna nouă din 17 aprilie, pot să redefinească bazele relației într-un fel sau altul. Pentru cei singuri, da, poate să fie o etapă nouă în care aceștia vor intra cu mai multă disciplină de viață și cu o responsabilitate asumată. De asemenea, au foarte mult de lucru și balanțele în prima jumătate a lunii aprilie, în mod special, ar trebui să-și supravegheze și sănătatea. Poate n-ar strica niște controale de rutine, analize medicale, consulturi unde se știu cu probleme. De asemenea, și în relațiile de muncă pot exista anumite tensiuni în perioada următoare, dar financiar aș zice că sunt bine susținuți și pe parte de cadouri, sponsorizări, beneficii care pot veni întreaga lună aprilie către ei. Oricum, chiar dacă Jupiter nu a fost resimțit atât de puternic, încă poate aduce oportunități în această primăvară până către vară pe domeniul profesional.
La Scorpion, armonie în relații, mai multă toleranță și bunăvoință, concentrare pe muncă vi se recomandă și aveți până la urmă. Apar urgențe, concurență, probleme cu colegii și atenție, menajați-vă sănătatea. Bun, Da, la Scorpion. Pentru cei cu soarele, zodia, născuți în Scorpion, soare, ascendent, lună. Deci, luna plină din 2 aprilie ar trebui să-i facă atenți la tot ce înseamnă stresul zilnic, oboseala acumulată, probleme de sănătate, sensibilități de orice natură care pot să se manifeste, dar și anumite schimbări care se pot manifesta în viața profesională, în relațiile cu colegii. Sunt foarte activi din punct de vedere sentimental, mai ales în prima jumătate a lunii aprilie. Comunicarea cu partenerul de viață contează foarte mult, acțiuni alături de aceștia, își doresc vacanțe, își doresc să facă multe lucruri, dar în egală măsură au foarte multe de făcut, foarte multe sarcini din punct de vedere profesional în perioada următoare. Și mai ales începând cu data de 17 aprilie, după luna nouă din Berbec, sunt posibile noi începuturi în viața profesională. Poate fi vorba de nevoia de a avea un mare curaj în a se deschide către noi oportunități și chiar este recomandat să facă acest lucru, dar asumat pe termen lung și cu multă înțelepciune. Într-adevăr, anumite relații de muncă se mai pot să fie destul de provocatoare, vor simți că fac ei mai mult decât ceilalți, poate exista și această oboseală, dar este extrem de important să-și schimbe rutina zilnică, stilul de viață. Un nou stil de viață este recomandat în perioada care va urma, pentru că acolo se impun anumite schimbări, dacă nu chiar pot apărea anumite probleme de sănătate dacă nu se fac aceste schimbări. Și aș zice că perioada aceasta, postul, îi poate ajuta foarte mult, inclusiv în tot ce ține de vindecare. Venus în Taur îmbunătățește relațiile, aduce mai multă armonie, mai mult echilibru, activități împreună alături de partener, poate chiar și călătorii alături de aceștia, dar pot exista și diferențe de opinie sau lipsa măsurii în anumite situații. La Săgetător se îmbunătățește comunicarea cu familia, mai mult timp cu copiii, cu persoana iubită. Cei singuri pot fi dornici de aventură, creativitate și succes în plan profesional și dezvoltarea unor hobby-uri, da? La Săgetător. Da, săgetătorii, în primul rând, în ceea ce privește luna plină din 2 aprilie, ar trebui să fie un pic mai atenți la relațiile cu prietenii sau anumite situații, neînțelegeri legate de comunicare pot să se manifeste în perioada imediat următoare. Apoi, planetele care sunt încă în zodia Pești până în 15 februarie aduc o mai mare comunicare în familie, fie legată de relațiile cu părinții, fie legat de chestiuni casnice, imobiliare. Anumite subiecte sunt repuse în discuție spre rezolvare și aceste lucruri, da, se pot soluționa într-un fel sau altul. Dar mai departe devine foarte importantă relația cu copiii, relațiile cu persoana iubită, tot ce ține de afirmare, tot ce ține de hobby-uri, toate acestea împreună pot veni cu noi începuturi. Deci cei care își doresc copii pot să inițieze ceva în această direcție. Cei care își doresc o relație de iubire, de asemenea, după 17 aprilie, după luna nouă din Berbec, au această șansă de a vedea lucrurile într-un mod diferit, într-un mod destul de asumat, pentru că acest lucru se impune. Chiar dacă cumva simt că este
nevoie de împărtășire sentimentală, este nevoie și de disciplină și de maturitate. Nu mai este vremea aventurilor și acest lucru va fi de la sine înțeles în perioada care urmează. Pot să-și dezvolte un hobby, o pasiune, poate să devină o nouă sursă de venit și chiar se pot îmbunătăți relațiile de muncă și chiar și starea de bine, starea de sănătate este tot ceea ce trebuie în această lună aprilie. De asemenea, Uranus în Gemeni aduce o mare nevoie de libertate în relațiile de cuplu. Dacă aceste situații nu se manifestă și nu există acea prietenie într-o relație, pot exista diverse forme de revoltă, de rebeliune în toate sensurile. La Capricorn aveți grijă un pic pe partea aceasta de familie, zona aceasta este în atenție, romantismul în relații există, vă bucurați de viață, de vacanțe, de ieșiri, atenție la partea fizică, acolo trebuie să vă menajați un pic. Spuneai că și Capricornul e vizat și ei se bucură de viață și de vacanță și noi și alții avem niște emoții. Bine, emoțiile... Cum apare prima lună, știi, când e prima lună plină, racul nu contează în ce zodie e, racul trebuie să sufere, știi? Corect. Că el simte toate lunile pline, toate emoțiile tuturor. Așa este. Pentru Capricorn sau pentru cei cu ascendentul în Capricorn, luna plină din Balanță, din 2 aprilie, se resimte pe casa carierei sau în tot ce are legătură cu responsabilitățile asumate, cu maturitatea, cu disciplina de viață, cu organizarea, dar și poate probleme de sănătate ale unuia dintre părinți, deci și acolo trebuie să fie un pic mai atenți. Și evident și tot ce înseamnă asumarea în relație este esențială. Dar faptul că Venus este în Taur până în 24 aprilie aduce bucuria de a trăi, aduce acea nevoie de vacanță, aduce pentru întreaga lună aprilie o îmbunătățire a relațiilor cu copii, o îmbunătățire a relațiilor de iubire și de asemenea cumva mai multă deschidere către socializare și către comunicare cu ceilalți. Comunicarea cu rudele apropiate de asemenea este importantă și tot ce înseamnă provocări intelectuale, curiozitatea, drumurile pe care aceștia le fac în prima jumătate a lunii aprilie sunt extrem de importante. Apoi, manifestarea disciplinei se impune în ceea ce privește familia, casa, căminul, relațiile cu părinții, spațiul de locuit. Acolo pot să apară anumite surprize undeva în preajma datei de 20, când se produce acea conjuncție Mercur, Marte și Saturn. Deci foarte mare atenție atunci, este nevoie de echilibru la nivel mental, la nivel de acțiune, la nivel de implicare, dar de asemenea luna nouă din 17 aprilie din zodia Berbecului se produce tot pe această casă legată de familie, de casă, de cămin. Deci cei care își doresc să investească în această direcție, fie să cumpere, să vândă un imobil, este o perioadă foarte bună. Cei care se stabilizează undeva, de asemenea, este o perioadă bună și inclusiv la nivel spiritual este o perioadă bună de vindecare a trecutului. Vindecând relațiile cu părinții, cu siguranță reușesc să depășească anumite probleme sufletești sau să înțeleagă anumite tipare comportamentale pe care aceștia le manifestă. Cei singuri pot să-și găsească o relație cu care să stabilizeze și chiar să construiască o familie. La Vărsător, nerăbdare în comunicare, posibile certuri puteți avea acum în luna aprilie, dar și beneficii financiare, dar și cheltuieli. Forma fizică este bună, vă crește volumul de muncă și aveți dezvoltare și creștere profesională. Pentru vărsători, într-adevăr, sunt tranzite importante în prima jumătate a lunii aprilie din punct de vedere financiar.
prin toate talentele pe care aceștia le manifestă și acțiunile pe care le fac, pot să-și crească veniturile, dar în egală măsură cresc și cheltuielile, deci mai mare grijă în această direcție. De asemenea, tot ce ține de calitățile intelectuale contează foarte mult în perioada următoare, dar și ei trebuie să fie atenți la momentele în care pot să se declanșeze anumite situații cu furie, cu nerăbdare, cu neatenție, deci un pic mai mare grijă la tot ce ține de impulsivitate în perioada următoare. Dar, din alt punct de vedere, este o perioadă extrem de prolifică profesional, datorită calităților intelectuale. De asemenea, drumurile sunt foarte bine aspectate, interacțiunea cu cei din jurul lor, mediul înconjurător îi ajută foarte mult, relațiile care i-au susținut întotdeauna vor fi alături de aceștia. Familia, în egală măsură, și tot ce se întâmplă în zona casei este foarte important în această lună aprilie și este bine susținut de către micul benefic. Într-adevăr, și starea de sănătate intră cumva în atenția la lor, dar doar din punct de vedere a nu face excese. Acolo există anumite situații care pot să declanșeze anumite probleme. Dacă au simțul măsurii, cu siguranță lucrurile evoluează foarte bine. Luna nouă din 17 aprilie, de asemenea, poate să deschidă drumuri noi și în ceea ce privește educația, învățământul, studiile și tot ce ține de aspectele intelectuale. La Pești, satisfacțiile sunt legate de copii sau de partea asta sentimentală. Revin în discuții chestiunile materiale pentru cei din zodia Pești. Valorificați talentele pe care le aveți, dar atenție la partea materială care s-ar putea să vă surprindă în luna aprilie și tu le spui mai multe despre asta. Da, luna plină din 2 aprilie în primul rând îi atenționează asupra datoriilor sau asupra restanțelor financiare, pentru că acolo trebuie încheiate și finalizate anumite lucruri, altfel pot veni anumite presiuni către ei. Pe de altă parte, planetele din Berbec și inclusiv Saturn va avea o componentă extrem de importantă pe termen lung vis-a-vis de valorizarea talentelor și vis-a-vis de ceea ce au ei de făcut, pentru că, da, este o perioadă în care sistemul lor de valori poate să fie schimbat în toate sensurile. Pe de altă parte, sunt încă extrem de vocali până către 15 aprilie, au foarte multe de transmis, foarte multe lucruri pe care le simt, dar există și un oarecare haos vis-a-vis de modul în care acționează, dar cu siguranță, începând cu 9 aprilie, când Marte va trece în zodia Berbecului, acest haos se va disipa și vor avea acel curaj să se manifeste într-o direcție în tot ce are legătură cu planul financiar și ceea ce își doresc să construiască pe termen lung. Într-adevăr, sunt beneficii care țin de relațiile cu copiii, de relația de iubire și aceste lucruri ar trebui să le savureze perioada următoare, pentru că și comunicarea cu cei din jur poate să fie extrem de armonioasă, există și posibilitatea de a face multe drumuri, dar atenție și la provocări. Bun, deci luna aprilie, atenție mare pentru 4 zodii, vorbim de Berbec, de Rac, de Balanță și de Capricorn. Bun, ne vedem în mai, că tot aici o să fim. Mulțumesc, Cristina Banu. Mulțumesc și eu, mulțumesc și salonului Diva Vision. Le mulțumim, da. Sărbători fericite să aveți și să ne revedem cu bine.
Diva Vision, un salon dedicat frumuseții. Numai la Diva Vision ai sfaturi și trucuri de frumusețe oferite de specialiști, îngrijirea părului cu cele mai bune produse, coafură de zi, coafură pentru ocazii speciale și aplicații extensii, tunsori, cosmetică, tratament facial cu diamante, make-up, manicură, pedicură, unghii tehnice și tratamente corporale. Diva care contează ești tu. Diva Vision. Telefon 0742 224 058 și 0368 009 058 sau pe salondivavision.ro.